Pentru această vază o să mă folosesc de această, este o ploscă din 1933 scrie pe ea. Undeva aici scrie 1933. Am împachetat-o în folie ca să nu o stric și o să lipesc pe ea bucăți de ziar. Am să pun încă un strat și am să pun prosop de hârtie de prosop ca să văd, să diferențieze mai bine straturile și să văd unde am pus. Da? Încercăm să o desprindem de pe forma noastră, da?